Multe mămici se întreabă, precum doamna de pe acest grup de Facebook, cum economisim eficient pentru copiii noștri. Junior centenar, depozite bancare, ETF-uri. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale, antreprenor cu 18 ani de experiență și Ironman cu 4 participări la campionate mondiale. Astăzi analizez programul investițional Junior Centenar prin comparație cu investițiile pe ETF-uri care reproduc indici. Descoperim împreună, deci, cum nici măcar o primă de 50% din partea statului nu poate bătea a 8-a minune a lumii, dobânda compusă. Voi explica încă o dată cum frica de volatilitate costă mult mai mult decât riscul real. Junior Centenar este un produs de economisire administrat de trezoreria statului destinat copiilor. Mecanismul este simplu. Ai o dobândă fixă de 3% pe an, fără capitalizare. Dacă depui cel puțin 1200 de lei pe an, tragi linia la sfârșitul anului, te uiți în cont și statul îți acordă o primă de 600 de lei. Banii depuși de tine sunt blocați până la majoratul copilului. La acea perioadă, la momentul de 18 ani, statul se uită câți bani îți datorează pentru fiecare an și atunci îți pune în cont atât dobânda cât și primele anuale. Sună sigur? E fix opusul. Îți blochezi banii pe 18 ani, n-ai acces, n-ai flexibilitate și pariezi că statul român va onora această promisiune peste 18 ani în forma lor curentă. În schimb, dacă ai investi într-un ETF, banii sunt ai tăi în fiecare zi. Îi vezi, îi controlezi, îi poți accesa instant dacă ai nevoie, deși nu e indicat. Hai să vedem însă și matematica. Pentru că chiar dacă ai încredere principială în stat, cifrele te lasă sărac. Am calculat inițial cum ar arăta scenariul în care depui lunar alocația copilului, rotunjită la 300 de lei. În cele două produse. La Junior Centenar depui 300 de lei lunar, timp de 18 ani, deci ai 64.800 de lei. Dobânda simplă acumulată este cam 18.400 și primești prime de 10.200 de lei. În total, 93.000 de lei 400. Dacă, în schimb, depui lunar cei 300 de lei într-un ETF care reproduce indicele BET, ceea ce a avut un randament istoric de aproximativ 15% pe an, valoarea finală estimată este de 291.300, mai mult de 3 ori în plus. Asta nu e o diferență, asta este o prăpastie. În cei 18 ani în care aștepți siguranța statului, ai pierdut 200.000 de lei. Ăsta este costul fricii de volatilitate. Și să fim foarte clari, volatilitatea nu este risc. Înseamnă fluctuații pe termen scurt, dar pe termen lung, pe 18 ani, fluctuațiile astea zilnice sunt irelevante. Ce contează este trendul. Piața crește întotdeauna, pentru că reprezintă umanitatea și economia. Am căutat apoi să refac calculele dând șansa maximă produsului Junior Centenar. Am refăcut calculul cu suma minimă la care iei bonificația, 1200 de lei pe an. Chestia asta înseamnă că 600 de lei bonificație de la stat îți aduce un randament de 50%. Diferența nu se modifică semnificativ. Ai de 2,6 ori mai puțin bani la Junior Centenar, chiar și cu această primă spectaculoasă de 50%. De ce tot pierzi bani chiar și așa? Pentru că absența compounding-ului distruge randamentele pe termen lung. Prima de la stat este o iluzie, un marketing generos care maschează faptul că te lasă cu mai puțin de jumătate din ce ai putea avea. Junior Centenar nu este un produs de economisire, este unul de sărăcire garantată. Dacă garanția statului e relevantă pentru tine, nici măcar depozitele bancare nu sunt relevante prin comparație cu rata inflației, acest ucigaș nevăzut al bogăției. Dacă vrei neapărat garanția statului, produsul relevant sunt titlurile de stat. Ținând cont de unde suntem astăzi cu starea economiei românești,
Părinților mei le cumpăr titluri de stat în euro. În ultimii ani au existat câteva momente când randamentele oferite de titlurile de stat au depășit inflația. Dar oricum randamentele sunt duble față de junior centenar. Iar dacă folosești titluri în euro, măcar reduci inflația la inflația UE. O altă idee pentru a reduce și mai mult dependența copilului de statul român este ca, în loc să investești într-un ETF ce reproduce indicele BET, să investești în niște ETF-uri care reproduc indici internaționali foarte diversificați, cum ar fi S&P 500, poate MSCI All Countries World Index. Dacă refacem calculul cu 60 de euro lunar investiți timp de 18 ani într-un ETF care reproduce indicele S&P 500, în loc de 93.000 de lei, la 18 ani copilul tău ar putea începe viața de adult cu 36.000 de euro. Aproximativ dublu și moneda e una mai stabilă și mai valoroasă. Titluri de stat românești emise și tranzacționate de investitorii străini în euro poți achiziționa prin intermediul Freedom24, sponsorul acestui episod. Freedom24 este un broker internațional autorizat MiFID, activ în Europa și proaspăt intrat pe piața românească. De aceea îți oferă un bonus dacă îți deschizi cont în această perioadă. Folosește linkul din descriere pentru a vedea dacă îți place platforma și apoi dacă îți alimentezi contul cu bani reali, vei primi până la 20 de acțiuni cadou, fiecare valorând până la $800. Freedom24 este o platformă europeană de investiții a Freedom Holding Group, listați la Nasdaq și oferă investitorilor de retail din România și din alte 30 de țări acces la peste 1 milion de instrumente financiare, inclusiv acțiuni, ETF-uri și titluri de stat listate pe 15 burse globale importante. Un aspect relevant pentru noi ca investitori europeni este faptul că Freedom24 e o platformă reglementată în conformitate cu MiFID, autorizată de o autoritate financiară din UE, cea din Cipru. Înainte de a recomanda Freedom24, am căutat să văd cui se potrivește și dacă e un broker serios. Totodată mi-am deschis eu cont și pot face recomandarea asta având skin in the game. Dar mulți oameni își spun, obsesiv, bursa e riscantă, îmi tremură mâna, nu pot să dorm când văd roșu în portofoliu. Greșit. Volatilitatea nu este risc, volatilitatea este zgomot. Riscul real este să ai mai puțin bani la 18 ani, depinzând de birocrație și de trezoreria statului. A văzut cineva cum arată un extras de cont de la trezorerie? În loc să pariezi pe promisiuni guvernamentale, ia-ți ca aliat cei mai puternici constructori de bogăție, timpul și dobânda compusă. La ETF-urile care reproduc indici de tipul broad market, banii sunt ai tăi zilnic, ai lichiditate totală, îi scoți când vrei, chiar dacă nu e indicat, iar volatilitatea pe care o au bursele pe termen scurt devine irelevantă pe 18 ani. Prin comparație, la junior centenar, banii sunt blocați, zero acces, depinzi de bunăvoința statului peste 18 ani, pierzi 60-70% din capitalul potențial pentru o iluzie de siguranță. Care din astea două este riscul mai mare? Dacă vrei să economisești pentru copilul tău, cu atât mai relevant este sfatul de a investi lunar în ETF-uri care reproduc indici broad market, cum ar fi BET în România sau S&P 500 sau MSCI All Countries World Index, dacă vrei să investești global. Depuneri lunare constante, orizont lung, control total, pariezi pe bunul mers al întregii omeniri, nu pe bunăvoința statului român. Dacă în cei 18 ani până la majorat îi faci copilului și educație financiară, asta e soluția optimă pentru a-i da cea mai bună șansă în viață. Îl pornești pe drumul de adult, informat și educat, cu un capital financiar care nu e de colo și cu obișnuința de a investi și a acumula pe piețe internaționale, astfel încât să respecte la maxim regula începe de vreme. Iar când devine adult,
they will hit the ground running în cursa către independență financiară. Sunt Cristian Logofătu, finanțist cu 20 de ani de experiență pe piețele internaționale. Sunt antreprenor cu 18 ani de experiență. Am crescut una din puținele firme din lume care a crescut 18 ani neîntrerupt. Am primit numeroase premii de-a lungul carierei antreprenoriale. Businessul nostru a ajuns la afaceri de 9 cifre în 2024, cum spun americanii. Iar eu am terminat 10 de curse de anduranță, între care 10 pe distanța de Ironman și 14 pe distanța de 113 km. Aș aprecia foarte mult dacă apeși butonul de subscribe și de like, împreună cu cel de notify. Acestea, împreună cu butonul de share, sunt moneda preferată de YouTube. Îți ia 2 secunde, dar înseamnă foarte mult pentru cum privește YouTube acest canal. Dacă urmărești acest clip și ți-a venit în minte cineva care ar putea beneficia de pe urma acestor informații, și eu și ei ți-am fi recunoscători dacă share-uiești din platformă, răspândind astfel informații serioase și educație financiară.